Salutare, dragi prieteni! De ceva timp, nu doar pe internet, nu doar în online, ci și persoane care mă cunosc, chiar prieteni, mă avertizează că nu fac bine ceea ce fac, că dau atât în Rusia cât și în Statele Unite ale Americii, că vorbesc atât de liber despre unii politicieni. Părerea mea este că îmi fac doar datoria, adică sunt cât pot eu să fiu de imparțial, să nu umblu cu ceara vopsită, încerc să fiu cât mai corect și mai cinstit și dacă prietenii mei americani greșesc, trebuie să le spun că greșesc. Și mă bucur că nu sunt singurul care vorbește despre problemele care sunt în acest moment în Statele Unite ale Americii, pentru că sunt niște probleme foarte, foarte grave în Statele Unite ale Americii. Am văzut zilele trecute că ambasada Statelor Unite ale Americii în două rânduri ne-a urecheat pe nedreptate, pentru că am anulat alegerile, pentru că România a anulat alegerile, asta în timp ce, iată, Donald Krasnov Trump, un infractor. Trebuie să o spunem, oameni buni, acest om este un infractor care ar fi trebuit să ajungă la pușcărie, nu la Casa Albă, ajunge în Statele Unite președinte ale Americii. Cu tot filtrul Statelor Unite ale Americii pentru apărarea democrației. Și atunci trebuie să spunem lucrurilor pe nume și să spunem că nu mai avem de învățat lecții de la Statele Unite ale Americii, pentru că Statele Unite ale Americii în acest moment s-au făcut de râs, nu mai sunt un far călăuzitor al lumii libere, ei au devenit, de fapt, în acest moment, la jumătatea drumului, sunt la jumătatea drumului către un stat totalitar, către o dictatură. Nu știu ce o să-i mai oprească, cine nu o să-i mai oprească, dar mi-au plăcut foarte, foarte mult niște atitudini, între care atitudinea unui ziarist român, Banciu, place foarte mult de Banciu, chiar dacă uneori nu sunt de acord cu el că vorbește mai vulgar, eu încerc să păstrez cât de cât tonul, mi-a mai scăpat și mie de-a lungul timpului niște porumbei, dar Banciu spune lucrurilor pe nume și numește foarte bine și arată ora exactă lui Sabin Orcan, cel director de la Newsweek, care ne spunea să avem grijă să nu cumva să dăm în Statele Unite ale Americii, în ambasadă, că nu-i bine. Nu. Eu nu sunt jurnalist, eu sunt antreprenor, sunt om liber și fac tot ceea ce fac din pasiune. Puteți spune că sunt un jurnalist sau un creator de conținut, ca să zic așa, amator. Nu sunt un jurnalist profesionist, dar tot ceea ce fac cu credință și, zic eu, în slujba adevărului și a dreptății. Și iată, mi-a plăcut foarte mult și trebuie să vă arăt acest lucru, această atitudine a lui Banciu, care pur și simplu îi arată ora exactă atât lui Sabin Orcan, cât și mai ales ambasadei Statelor Unite ale Americii, numindu-le exact așa cum merită. Donald Trump este un animal, este un măscărici, este o jivină, nu este un politician, da? Păcat că jurnaliștii din România n-au curajul să spună lucrurilor pe nume, că ne-ar avantaja. Noi nu trebuie să avem o relație de vasalitate cu SUA. Da, este un partener important, dar noi nu trebuie să fim vasalii lui. Da? Și noi ca jurnaliști, în primul rând, că politicienii sunt corupți, dar noi ca jurnaliști ar trebui să spunem lucrurilor pe nume. Nu avem nimic de pierdut și asta e datoria noastră. Administrația Trump este o minciună, este o ordinărie, este o golănime. Da? Păi Statele Unite își permite să dea lecții de democrație României, care și-a anulat alegerile prezidențiale dintr-un motiv super justificat. Ambasada Statelor Unite la București a dat două comunicate zilele trecute, atrăgându-ne atenția că aici nu-i democrație. Păi tocmai, din punctul ăsta de vedere,
că s-a întâmplat, că a fost o greșeală, că a fost o întâmplare, că a fost un ricoșeu fericit. Bă, noi am anulat niște alegeri unde un putregai încerca să pună mâna pe țară. Asta ar fi putut să fie practic o lovitură de stat. Deci România, așa cum este ea, nepregătită pentru democrație mototoală, cu corupție la toate nivelurile, un Camerun al Europei, a reușit, bă, fraților, mană cerească, miracol, să anuleze alegerile prin care se dădea lovitură de stat. Da? Era efectiv, vedem tot ce apare în spațiul public, a fost o tentativă de lovitură de stat, bă, pe baza unui vot măsluit, nu era nimic democratic acolo. N-ai voie să furi, dar nu înseamnă că dacă eu îți număr bani în față când îți dau salariu, da, și fac ca Giovanni, jumătate ți iau înapoi când ți număr, avea el șmecherie, nu înseamnă că e transparent. Deci n-a fost nimic curat. Sub auspiciile unei eventuale democrații s-a încercat o fraudă de proporții. Și vin americanii să ne spună nouă. Da? Vă dați seama, totuși între oameni inteligenți acum. Ce crede un om inteligent despre administrația Trump când ea vine și să face de râs? Ambasada SUA, căciulindu-se la administrația Trump. Pe cum să spui așa ceva, mă? Vedeți-vă că voi ați sugrumat democrația. Dimpotrivă, mă, proștilor. Da, am respectat democrația. Un bandit, un criminal, da, un hoț, un corupt poate să devină președintele unei țări, fraudând sistemul electoral. Sigur, în Statele Unite s-a întâmplat. Donald Trump trebuia să fie la pușcărie, nu la Casa Albă. Dar asta nu înseamnă că noi n-am respectat democrația. Ba da, am respectat-o. E adevărat că e un miracol. E adevărat că n-avea nicio logică cu tot ce s-a întâmplat înainte, în toți anii aia de corupție. Dar de data asta am respectat-o, mă. Nu poți să-i permiți unui infractor să devină președintele unei țări. Asta înseamnă democrație. Vine Statele Unite să ne dea nouă sfaturi după ce ei și-au cocoțat cel mai tembel președinte din istorie la Casa Albă. Și noi tăcem, l-am auzit și pe Orcan, trăgându-l pe ăla de mână, nu, că interesul României este ca noi să ne adaptăm la felul în care percepe lumea Donald Trump. Noi suntem jurnaliști, nu ne adaptăm la nimic, boule. Există doar dreptate și respectarea legii, altceva nu. Restul este că ai tu interese. La Newsweek sau unde ești tu. Eu n-am interese că sunt jurnalist. Statele Unite, în momentul de față, este o caricatură a democrației, nu o democrație. Un cetățean care trebuia să intre la pușcărie și ar fi intrat în condiții normale, da, vă reamintesc situația de la Capitoliu și atunci tot ce s-a întâmplat, a ajuns președintele SUA, bă. După ce contestase alegerile data trecută, a făcut un circ cum n-a existat nicăieri în lume. Asta nu înseamnă că este un act democratic. Le transmit autorităților din România că noi nu trebuie să respectăm, da, lipsa de democrație, indiferent de unde vine ea. Nu scrie, Statele Unite n-au inventat democrația. Da? Nu scrie nicăieri că noi trebuie să fim slugile cuiva. Să-i respectăm atâta timp cât sunt parteneri loiali. Această administrație n-are nimic loial în ea. Ca să fie clar. Cine consideră că ăștia sunt oameni de respectat, va plăti în fața istoriei. Este o anomalie pe care timpul o va corecta. Deci nu merge cu slugărnicia. Trebuie să fim prieteni și să avem parteneri pe cine este corect. Indiferent cine este ăla. Nu mergem cu etichete aici. China trebuie nu știu cum, aia trebuie... Nu, tată. Cine este corect, ăla este partenerul tău. Dacă vrei să fii cinstit. Sunt și oameni cinstiți în țară. Da? Care se uită și nu știu ce să creadă despre această atitudine. Ce este această atitudine la adresa Statelor Unite? Doamne, aveți curajul și spuneți, noi nu recunoaștem administrația Donald Trump. Da? Noi nu considerăm că acest președinte este unul legitim și că se pricepe la politică. România păstrează o relație mai mult decât amicală și cordială cu poporul american, da? Pe care sigur îl stimăm și avem tot, dar nu față de administrația Donald Trump, că este o rușine mondială. Dar ca să fie clar, nu sunt cumpărați jurnaliștii așa cum vreți voi. Nu stabilește Uniunea Europeană, exact cum spunea domnul de la Curtea Constituțională. Nu vine nimeni să-i dea curții, da, indicații. Exact așa este și aici. Noi știm ce înseamnă democrația, că la școală am fost și noi, nu numai Donald Trump. Știm ce înseamnă să te ascunzi după
după deget, cum zicea marele nostru antrenor, sau el cum spunea, după cireș, așa. Știm ce înseamnă toate șmecheriile astea, că suntem trecuți și noi prin viață. Nu trebuie să respectăm orice imbecilitate doar ca să fim slugi. Nici în fața Uniunii Europene atunci când n-are dreptate și când ne atacă fără justificare, și nici în fața Statelor Unite. Nu mă interesează parteneriatele, da? Facem ceva pe ele. Oricum ele sunt numai pe hârtie, dovadă că nu avem niciun parteneriat. În momentul în care aveam un pic de nevoie, i-au contestat. Singurul moment în 35 de ani când România a fost democratică cu adevărat. Și și-a anulat alegerile care ar fi fost cea mai mare fraudă din istoria Uniunii Europene. Așa ceva n-a existat nicăieri în UE. Să ajungă unul care avea 1% în sondaje, președintele unei țări 100% pe fraudă. Nu există niciun caz. Din 1960, de când s-a fondat Uniunea Europeană, nu s-a raportat așa ceva. O singură dată România face un gest absolut democratic și vine imbecilul ăsta de la Casa Albă și ne spune că suntem ultimii oameni și că noi nu respectăm. Și noi ce facem? Îi zicem, da, dați și aici, dacă vă face plăcere, plezniți-le și în rinichiul ăsta. Să trăiți, aveți dreptate. Nu trebuie să ne căciulim, bă, că de asta suntem jurnaliști. Jurnalismul este independent. Da? Nu există presiuni asupra presei. Decât dacă ești corupt sau ai interese, dar atunci nu ești jurnalist. Da? Așa trebuie să fie și în instanțe. Nu există Donald Trump sau Uniunea Europeană. Tu îți faci treaba pe conștiința ta, da? Aplicând legea. Ori aici nu este nimic legal în ce s-a întâmplat. Totul este o fraudă. Ăștia sunt oameni cu care să negocieze. Râd toți, bă, oamenii de calitate din Europa, de politica Statelor Unite. Vine Vance să ne învețe pe noi, el care stă cu șosetele, aduce șosete avea. Vine ăla să ne dea nouă sfaturi care îl luăm la niște întrebări, bă, de cultură generală despre planetă și îl băgăm sub masă, bă. Ce ne dă? Niște imbecili vin nouă să ne țină lecții. Nu merge, bă, merge la ai voștri acolo, în Minnesota și în Dakota de Nord, bă, căcaților, dar nu merge aici. Ne dați nouă lecții despre corectitudine și despre cinste. N-ați nimerit-o, bă, sunteți ultimii oameni, ca să fie clar, da? Și să transmitem un mesaj. Deci jurnaliștii corecți din România nu acceptă politica lui Donald Trump. Nu acceptă sfaturile venite de la Washington DC atunci când n-au niciun fundament. Noi nu suntem vasalii nimănui, ca jurnaliști. Statul să facă ce vrea cu ăia care au fost aleși acolo. Dar asta nu înseamnă că noi nu trebuie să avem demnitatea de a spune ce se întâmplă. Asta nu este o politică demnă de epoca pe care o trăim.